și președintele secției de istorie a Academiei Austriece de Științe ne propune o carte despre România în 100 de ani, bilanțul unui veac de istorie. Cartea de față are la origine o conferință despre care probabil că știți, ce a fost susținută la începutul anului acesta în februarie la Ateneul Român, o conferință care este consistent adăugită evident în această carte, ce a fost urmată de un dialog cu jurnalistul Marian Voicu. Am să-i dau voce autorului doar pentru câteva clipe. Această carte nu dorește niciun caz să dea lecții. Ea oferă o altă privire asupra unor lucruri bine cunoscute și dorește să invite la dezbatere. A fost scrisă însă cu simpatie și respect față de acei oameni care, în ultima sută de ani, au încercat să construiască, în condiții grele, ceea ce, după părerea mea, merită România să fie. O țară normală, nu un caz special, nici în bine, nici în rău, ci un stat de drept, democratic, în Europa. Am să-i dau cuvântul domnului Gabriel Riceanu. Mulțumesc!